Bună ziua, doamnelor și domnilor! Bine ați venit la emisiunea Realități Botoșanene. Astăzi vom vorbi despre o perioadă critică din existența fiecăruia dintre noi, am putea spune. Este vorba de adolescență și automat și problemele ei. Tocmai de aceea am invitat alături de mine pe doamna Anca Larionesei, un cunoscut psihoterapeut botoșanean. Bine ați venit în platou. Bună ziua și bine v-am găsit. Așa, și în primul rând să trasăm această limită. Ce este adolescența? Cum vorbim de adolescență? Ce înseamnă normalitate, de fapt, în cadrul adolescenței și unde se termină normalitatea? Adolescența este o perioadă foarte frumoasă, aș spune eu, a vieții omului. Cronologic, ea s-ar încadra între vârsta de 14 și 18 ani, deși noile tendințe sunt de debut precoce a adolescenței. Poate fi considerată o perioadă critică, depinde de perspectiva din care o privim. Adolescența este o perioadă caracterizată de mari transformări. Din cauza aceasta, organismul și psihicul adolescentului poate fi bulversat. Comparativ cu celelalte etape ale dezvoltării omului, adolescența se aseamănă cu perioada de 0-2 ani. Este o perioadă de creștere și de modificare fulminantă. În perioada adolescenței, gândiți-vă că un organism sănătos crește în medie cu 10 cm pe an. Deci se poate ajunge la o modificare de 40 de centimetri. Este uriașă, schimbare uriașă, da. Forma corpului se schimbă, diferite segmente ale corpului se schimbă. Practic, adolescentul uneori poate percepe că se află într-un corp străin, într-un corp pe care nu îl recunoaște. Perioada de timp în care survin modificările este foarte scurtă și ele sunt majore, bănesc, și atunci te dau peste cap. Exact. Asta este ceea ce vedem noi în exterior. Însă și în interior au loc schimbări majore. Practic, tot sistemul hormonal al corpului intră în acțiune. Hormonii sexuali pot bulversa prin dezvoltarea lor starea emoțională, pot apărea treceri frecvente de la o dispoziție afectivă la altă dispoziție afectivă. Deci nu sunt doar mofturi. Nu sunt doar mofturi, da. Aparent fără niciun motiv legat de context. Adolescentul se poate trezi într-o dimineață prost dispus, fără să se fi întâmplat ceva anume în viața lui. Și aceste modificări psihice sunt importante în măsura în care adolescentul conștientizează că sunt factori pe care nu îi poate controla. Și cine îl poate ajuta să conștientizeze acest lucru, de fapt? Îi poate conștientiza singur sau are nevoie de sprijin, eu știu, în această perioadă? În această perioadă, adolescentul se rupe de coconul familiei. Și dacă mami și tati reprezentau modele și erau apropiați și exista acea comunicare de la părinte la copil, dintr-o dată lucrurile se schimbă. Acum adolescentul se orientează mai mult către grupul de prieteni. Din cauza asta apare și această scindare emoțională între părinți și adolescenți. Copiii consideră că părinții sunt învechiți, că au concepții comuniste, chiar așa îmi spun unii adolescenți la terapie, și atunci caută mai mult contactul cu copiii de aceeași vârstă, relaționează mai bine cu ei și de multe ori se raportează la imaginea pe care o primesc de la ceilalți adolescenți decât de la imaginea pe care o primesc de la părinți. Și aici apare scindarea, aici apare conflictul între ceea ce se dorește de la el, ceea ce se așteaptă de la adolescent și modul în care acesta se comportă. În situația asta, foarte importantă, este intervenția părinților. Modul în care aceștia înțeleg schimbările prin care trec copiii lor. Și bănuiesc că, eu știu, poate fi prevenită această scindare? Sunt posibilități de a preveni această scindare? Sau pur și simplu se întâmplă, nu avem ce să facem?
Scindarea se întâmplă în momentul în care adolescentul își caută propria personalitate și încearcă să-și construiască un fel unic și independent de a fi. Ce poate face părintele? Părintele, în primul rând, trebuie să fie conștient că această etapă este o etapă firească și chiar dacă adolescentul petrece mai puțin timp cu el, este de fapt copilul lui și în permanență este important să-i transmită că îl iubește și că este alături de el și că este acolo, acasă, întotdeauna când va avea nevoie și întotdeauna când va da de greu. Pentru că adolescenții experimentează relațiile cu egalii, deci cu prietenii, într-o manieră foarte intensă. La această vârstă se leagă primele relații de prietenie tumultoase, primele relații afective, prima îndrăgostire și atunci apar și primele dezamăgiri, pe care uneori adolescentul vrea să le comunice părinților, alteori nu. Până la perioada adolescenței, foarte importantă este relația din casă, astfel încât să existe o anumită bază. Dacă în perioada copilăriei mici sau în perioada pubertății, care este iarăși o perioadă importantă de transformare și grea, cred. Și grea pentru organism și pentru psihic, nu se realizează acea bază, acea temelie a comunicării, cu atât mai greu va fi în perioada adolescenței, când tânărul se închide în camera lui, ascultă o muzică pe care părinții nu acceptă uneori sau nu o înțeleg. E și firesc, e o diferență de generație, diferență masivă de generație. Și din fericire, această diferență este benefică. Mie îmi place să lucrez cu adolescenții, sunt plini de energie, chiar dacă sunt revoluționari, sunt cei care aderă la valori serioase, chiar își doresc să se schimbe societatea și sunt cei care sunt inovatori, cei care ne ajută să vedem lucrurile altfel și au și acel optimism, uneori să spunem nebunesc, care le dă o forță extraordinară. Dacă am reușit să ne apropiem mai mult, dacă am reușit să îi facem să-și exprime opiniile, cred că ăsta este un punct foarte important în comunicarea adolescent-părinte, să fie loc pentru exprimarea punctului de vedere. Adică un părinte poate să nu fie de acord cu modul în care se comportă copilul lui, dar să aibă răbdare, să-l asculte, să vadă exact cum simte el și cum vede el o anumită situație. Spuneați de atmosfera asta pregătitoare, preadolescență. Eu știu, cum ar trebui să fie relațiile în familie pentru ca această perioadă a adolescenții să curgă lin, să zicem, pentru toată lumea? Da, da. Este de preferat ca părintele să-l prevină cu privire la schimbările care vor surveni în corpul puberului. Să-l prevină cu privire la modul în care se va percepe. În această perioadă are loc o reconfigurare psihică. Dintr-o dată se face trecerea de la copil la altceva. Se dă un upgrade, că tot le place lor termenul. Și părintele e bine să țină pasul cu upgrade-ul, cu tehnologia și cu evoluția, să fie aproape, să știe, să fie conectat zi de zi la ceea ce se întâmplă. Fără însă, atenție, fără însă a transforma această dorință de comunicare într-o supraveghere strașnică. Sau să-l plictisim. Sau să-l plictisim, da. Dacă adolescentul va resimți că este acolo cineva gata să-l asculte, cineva gata să-l înțeleagă, atunci el va fi cel care va face primul pas. Important este să fie asigurat că părintele este acolo. Da, este o problemă care tot se discută în societate. Se discută nu neapărat în mass media sau... E o discuție pe care părinții de multe ori o au între ei sau tinerii o au între ei. Dacă faci un copil mai devreme, așa se discută, și, eu știu, generațiile sunt mai apropiate, este mai bine? Sau cu cât ruptura între generații este mai mare, poate deveni o problemă sau nu contează? Cred că este importantă vârsta emoțională. În psihologie vorbim de vârsta cronologică,
da? Data de pe buletin, și vârsta emoțională. La acea vârstă emoțională se poate lucra foarte bine. Depinde foarte mult de disponibilitatea părintelui de a învăța. Vă dau un exemplu. Sunt părinți care acum, de curând, și-au schimbat telefonul și au și ei telefon cu touchscreen și au făcut și ei cont pe rețelele de socializare și le-a fost foarte greu, dar și-au propus să fie alături de copiii lor și-au propus să aibă subiecte comune de discuție și chiar în terapie am văzut progrese extraordinare și o apropiere între adolescent și părinte, în momentul în care adolescentul era cel care îl învăța pe părinte și îl ajuta să se împrietenească cu tehnologia. Și să nu am și o problemă. Și nu sunt bătrân. Care sunt principalele probleme ale adolescenței, fără să ne legăm, să zicem, de conflictul dintre generații? Care ar fi principalele probleme ale adolescenței care survin și de care nu scapă până la urmă niciun copil? Da, având în vedere fluctuațiile hormonale, imaginea corporală se schimbă frecvent și imaginea corporală este strâns legată de stima de sine. Un adolescent care se percepe pe sine ca fiind urât, pentru că membrele sunt mai lungi la adolescență, sau creșterile, scăderile în greutate sunt frecvente, poate trăi cu impresia că nu se simte bine în propriul corp. De aici și hainele foarte largi, de aici și tulburările de comportament alimentar. Atenție, în perioada adolescenței pot apărea aceste tulburări de comportament alimentar care se răsfrâng pe o perioadă lungă de timp, inclusiv la vârsta adultă. Poate apărea anorexia, pentru că e bine să recunoaștem, încă de la vârsta adolescenței se pune accentul foarte mult pe aspectul fizic, pe imagine. Și adolescentul este bombardat pe orice canal, inclusiv media, de anumite prototipuri, de anumite imagini. Care de multe ori sunt artificiale, culmea. Create artificial. Artificiale, cosmetizate, photoshopate, care în spate au o echipă întreagă de make-up, de hairstyliști, etc., etc., etc. Și care fac foarte mulți bani pentru asta. Din asta trăiesc. Exact. Și tocmai își asumă acele modificări. Se poate ajunge la anorexie, la înfometare, tocmai pentru a corespunde unei imagini sociale și pentru a face parte dintr-un anumit grup, pentru a primi anumite aprecieri. Este important să subliniem faptul că adolescenții se definesc pe sine prin imaginea pe care ceilalți le-o arată. În perioada adolescenței, ei caută oglinzi. De unde și această modă cu selfie, da? Postarea imaginilor numeroase în care să surprindă o anumită latură și dacă suntem atenți, vedem că sunt imagini care arată o anumită imagine pozitivă. Da. Da? Contexte care să valorizeze și această foame după like-uri. Deci, uneori, stima de sine a adolescenților se hrănește în mediul virtual decât în mediul familial sau în realitate. Asta este o nouă realitate, să zicem. Asta e, da, e o nouă realitate. Este o realitate nouă cu care generația noastră, da, nu s-a confruntat. Din cauza asta nu există o rețetă clasică pentru o relație bună părinte-adolescent. Cum nu există o rețetă pentru a ști cum să previi anumite comportamente problematice sau anumite episoade de tulburare psihică prin care poate trece adolescentul. Vorbeam de aceste probleme ale adolescentului, vorbeam de anorexie, vorbeam de modificări ale trupului. Eu știu că de obicei băieții toți de obicei erau slabi și încercau să ducă, să rupă sălile de forță. Da. În schimb, fetele totdeauna erau mai plinuțe și încercau să slăbească. E un model, să zicem, care s-a păstrat de-a lungul mai multor generații. Acum s-a schimbat ceva în această configurație sau a rămas de fapt același lucru?
Imaginea corporală cred că încă se păstrează. Fetele toate vor să fie fotomodel și băieții să fie băieți cu mușchi, care să arate bine. Din cauza asta apare și bulimia. Da? Sunt două tulburări de comportament alimentar. Anorexia, când persoana, adolescenta, refuză să mănânce o cantitate de mâncare care să-i asigure greutatea corporală necesară unei funcționări firești a organismului. Vedem fetele foarte, foarte slabe. Sau bulimia, situație în care adolescenta poate avea o greutate normală sau supraponderală prin ingestia pe fond emoțional a unei cantități mai mari de mâncare și ulterior adoptarea unor comportamente de slăbire, să spunem așa, între ghilimele. Adică mersul la sală, alergatul, înfometarea, utilizarea unor substanțe purgative sau diuretice, în asociere cu elemente depresive. În momentul ăla, cum pot interveni părinții? Cum își pot da seama că bănuiesc că adolescenții se ascund făcând aceste lucruri? Nu cred că arată tuturor micile lor secrete, în ghilimele. Chiar în mediul familial, atât la adolescență cât și mai târziu la vârsta adultă, aceste tulburări, într-adevăr, se manifestă în secret. Părintele poate sesiza modificări în comportamentul obișnuit. Dintr-o dată, adolescentul nu mai iese din cameră sau nu mai are chef să se spele pe păr, să-și schimbe hainele, nu-l mai interesează modul în care arată, nu mai vrea să iasă din casă. Dacă, să spunem, avea un grup de prieteni, dintr-o dată nu mai are niciun prieten, se simte dezamăgit de toată lumea, apare un comportament de evitare. Acesta poate fi un scenariu. În schimb, sunt și adolescenți care își strigă supărarea prin comportamente agresive. Este tot o formă voalată de supărare, de tristețe. Trag un semnal de alarmă, ca și în cazul sinucigașilor, să zicem, tentativelor de suicid. Trag un semnal de alarmă, invită, dacă vreți, oarecum, la discuție. Ce poate face părintele, care se simte jignit, care se simte neiubit de propriul copil, care dintr-o dată se transformă într-un războinic și îi vorbește urât, trântește ușile, întârzie acasă. Îl jignește, da. Sigur. Părintele se poate simți în primă fază descumpănit. Se poate simți singur, epuizat și trădat tocmai de copilul pe care îl iubea cel mai mult. Dar la rândul lui poate suferi un șoc. Poate suferi un șoc, exact. Este important ca el să-și păstreze calmul și să dea dovadă de acea maturitate și de acea iubire specifică părinților. Mesajul cel mai important este: sunt alături de tine întotdeauna. Eu știu că ți este greu, dar împreună o să trecem prin asta. Deci să nu se întoarcă spatele, să nu se ajungă la ești pe cont propriu, faci ce vrei tu, nu mă interesează. Asta este situația cea mai dureroasă, pentru că este ca un bulgăre de zăpadă care se mărește din ce în ce și conflictele sunt din ce în ce mai dureroase, vorbele care se spun sunt din ce în ce mai grele și poate apărea acea ruptură. Iar în perioada de ruptură, când părintele nu mai știe ce anume se întâmplă cu copilul lui, pot apărea comportamentele de risc. Situațiile care, într-adevăr, să pună în pericol dezvoltarea copilului sau evoluția lui. Păi, care ar fi aceste comportamente de risc? Chiar vreau să tragem o linie, să vedem până unde este un comportament considerat normal din punct de vedere al unui psihoterapeut, al unui adolescent, adică până unde pot merge deviațiile, cu ghilimele, ale adolescenței și de unde încep problemele cu adevărat, problemele grave care au nevoie de suport, uneori chiar, eu știu, de specialitate. Problemele încep să apară în momentul în care adolescentul ajunge să-și facă rău sieși și să facă rău celorlalți. Anumite dispoziții depresive sunt firești și dacă ele sunt de scurtă durată și au o frecvență redusă,
se integrează într-o manieră adaptativă. Adică orice rău se poate transforma într-un bine, fiind de fapt o experiență care, odată integrată, ajunge să fie un element care constituie un factor favorizant al maturității. Și o lecție, până la urmă. Și o lecție, exact. Ei, în momentul în care aceste elemente depresive cresc ca frecvență, să spunem, copilul nu mai iese din casă, nu mai are prieteni, se izolează, ajunge să consume alcool, să fumeze, ajunge să consume droguri, atunci este o problemă. Pentru că, de fapt, își pune în pericol propria viață. În ce sens? Până unde se poate ajunge? Se poate ajunge până la dependență de droguri, se poate ajunge până la comă alcoolică, se poate ajunge până la comiterea unor infracțiuni. Care îl pot marca toată viața, da. Care pot constitui o stigmă pentru tot restul vieții. Pot să ajungă să încerce să-și ia viața. În momentul în care nu se simt iubiți, în momentul în care nu mai ei percep că sunt excluși din familie și această excludere se suprapune și peste excluderea din grupul de prieteni, se poate ajunge și la aceste tentative de suicid. Se pot urca sub influența băuturilor alcoolice la volan. Pot să aibă comportamente delinvente, să se asocieze într-un grup infracțional. Și multe alte situații. Sau pot dezvolta anumite tulburări psihice, anumite tulburări de personalitate. Deci toți acești factori pe care i-am enumerat sunt factori predispozanți. Contează foarte mult în ce măsură se dezvoltă sau se inhibă și se pot preveni, practic. Și în momentul ăla, cum procedează un părinte? Vorbeam de un adolescent care se închide în cameră, nu mai vrea să iasă, nu-i mai pasă de nimic, eventual vorbește și foarte urât. Bănuiesc că, de fapt, cu siguranță, atitudinea normală nu este cum mai știm și noi cazuri, luat de haină și băgat într-un taxi și dus direct la medic. Cum tratăm? Pentru că este un om care caută ajutor, dar nu vrea să recunoască asta. Și bănuiesc că nici nu vrea să discute cu părintele, îi se pare că... Da, și nici aducerea lui la medic forțat nu este o soluție, sau la psiholog. Pentru că replica adolescentului va fi: mă crezi nebun? Da. Un părinte aflat într-o asemenea situație poate discuta și poate să-și recunoască propriile trăiri emoționale. Poate să-i spună adolescentului: știi, eu mă simt depășit. Eu nu mai știu cum să procedez. Eu te iubesc foarte mult. Pornind de la această temelie, da? Educația prin iubire. Eu te iubesc foarte mult și eu sufăr și cred că împreună avem nevoie de ajutor. Este foarte important să nu se considere adolescentul ca un obiect care este dus la reparat. El este singurul care beneficiază de terapie. Părintele plătește, eventual, și spune: am plătit, te iau ca nou. Există și terapie care se focusează doar pe adolescent, însă contactul cu părintele este foarte important. Iar terapia poate varia în funcție de situația creată, în funcție de relația de atașament existentă sau inexistentă, atâta timp cât nu există acea temelie de care vorbeam în primii ani de viață, în perioada pubertății, în perioada preșcolară. Cam greu să se lege verigile la perioada adolescenței, dar nu imposibil. Ce facem în momentul în care dă peste un grup nepotrivit? Nepotrivit din punctul nostru de vedere al părinților. De fapt, ce înseamnă grup nepotrivit? Că un părinte poate să consideră că grupul copilului este nepotrivit, dar de fapt acel grup este în trend, este ok, aparține generației lui. Adolescenții au multe modalități de exprimare. Uneori prin hainele pe care le poartă, prin machiajul pe care îl folosesc, și atunci părinții se pot declara îngroziți de tonele de machiaj de pe față sau de hainele negre sau de coafiurile ciudate. Sunt lucruri firești. Mi-amintesc melodia de la Pasărea Colibri cu zgomotoși chitariști, zgomotoși fanteziști.
fiecare generație este diferită și încearcă să se impună într-o manieră proprie din punct de vedere al imaginii. Părintele e important să accepte acest lucru, să accepte, chiar dacă nu pică bine. Da? Asta nu reprezintă o problemă dacă tânărul aderă la un grup care, din punct de vedere vestimentar, se îmbracă diferit sau părintele se trezește că vine copilul acasă cu un piercing, cu un cercel, cu... Trebuie să vă întrerup pentru că trebuie să luăm neapărat o scurtă pauză publicitară și vom reveni la această discuție.